Hai, gândiți-mă. Pe care să vă iau, mă, că am intrat într-un șoc de asta așa. Pe care să vă duc? Și la ăla și la ăla. Pe la ăla care plânge. Așa? Da, la ăla care plânge. Ia-te. Ce tu mai obraznic, așa? A, Gheorghe e cu minte, a? Eee. Ai, ce foame? Până acum am mâncat. Ce foame fa mamaie, fă ție? Uite mă ce face tate aici. Filmează aici și Uite să filmăm pe mamaia cu ochelarul... Am văzut că... Au. Ia uite ce ochelare are mamaia. Nu mai ce să râdem. Că mă, că mamaia, băi, el ție îți place în brațe, mă, tata. Iulia. Ce-ți mie chirați, tatale? Băi, ce chiriche. Ce-ți metale? Băi, ce chiriche, băi. Poți și pe ăla să mai în brațe. Băi, ce chiriche. La după aia. Am doi de gât. Ce chiriche. Ile. Ile. Ce vine aici când plânge. Așa? Nu suntem masă. Dar nu mă lăsa să stau cu tine aici? Nu cred că îți plătește spitalizare. Leoleu. Leoleu, căscătură. Băi, aoleu, aoleu. Tu. Cine întinde, mama? Ia îl și pe ăsta. Că uite că și ăsta s-a trezit și văd că... Să nu mai am brațe Gigi. Că banii nu-i greu cu ei. Trebuie lăsat când îi aduce aici să lași așa pe spate. Ca să putească și ca... I-am pus pe pernă, vedem. Așa, așa trebuie lăsat. Și așa, și așa, și așa. Și mămica e fericită? Hai să picăm la dans, hai. Scoate limba. A? Ce mică. Scoate limba la mamaia. Nu, la măta scoate limba. Ce mă? Îmi bate lumina aia în ochi. Am luat și niște pasticine să duc și la tine la muncă. Că la mine la muncă am dus de dimineață. Și când se duc eu? Îi duc eu. Și se duc și aia. Și ce aia? Hârtia care mi-a pus-o dau la patron. Trec în seara asta când plec de aici și le las. Bine, mama, păi să filmezi pe amândoi, mă, să nu se supere, mă. Deci tu becul ăla și acum a fost la Ce